la... Dacă Sunt aici și afară și vorbesc cu cineva acum, da? Te rog eu. Nu te spăra pe mine, te sun eu pe urmă. Că ați văzut să ne înfiez. Da, și te dau pe să ne înfiez, să nu mai fi deranjat. Să nu mai fi deranjat, mă, da. E iurea, mă. Zic cu Vali polițistul, sunt aici în capul 10. Nu, gata, La bă, da, Vali, filmează și pe Vali. Nu, pe David Alumenix cu el împreună aici, cu el. Cu David Alumenix. La pușcărie. Diamantele aș da pentru tine. Haide, haide, vino lângă mine, că din toate tu ești fata. Dar numai tu ești fata care m-a dat gata. Ești dulce ca ciocolata. Diamante. Tu ești zâna mea frumoasă. Ești o pernă prețioasă. Solo, pentru David Alumenix. Pentru David Alumenix. Fără număr. Pentru Florica Grasu. Pentru Florica Grasu. Pentru Tache. Pentru Pentru George Boss. Pentru George Bosu. Pentru George Bosu. Bagă, gata, bagă. Pentru Vali polițistul. Pentru Sifonul, pentru sifonul. Păi nu te mai du la studio. Nu e, mă, să mă. Bagă, zi, hai. Pentru cameraman. Doare, of, ce rău doare. Amintirile mă dor și simt că mor. Seacă, of, la inima mai secat. Ai luat ceva din mine când ai plecat. Păi nu știu melodia. Bagă alta care știi tu. Băi, Vali, acolo... Cât oi fi și Ia oi stai. mai trăi. Oprește.